Imaginează-ți asta. Intri în banca ta. Este o zi de marți. Ai muncit timp de 30 de ani. Poate ești medic, profesor sau poate ai petrecut decenii servind la mese în Detroit sau Dubai, doar pentru a trimite bani acasă ca să te poți pensiona. Îți verifici soldul. Ecranul spune că ai $200.000. Sunt chiar acolo. Poți vedea cifrele. Poți simți siguranța acelui număr. Te duci la ghișeu și spui: aș dori să retrag $500 pentru alimente și chirie. Casierul se uită la tine, schițează un zâmbet obosit și trist și spune: îmi pare rău, vă putem da doar $50. Iar partea cea mai rea este că acei $50 nici măcar nu sunt în dolari reali, sunt în moneda locală. Iar până când ieși pe ușă și ajungi la magazinul alimentar, valoarea acelor bani a mai scăzut cu încă 10%. Nu-ți imaginează asta. Nu este o ficțiune distopică. Aceasta este realitatea pentru milioane de oameni din Liban. Nu vorbim doar despre o recesiune, nu vorbim despre un declin economic obișnuit, vorbim despre ceea ce Banca Mondială a numit unul dintre cele mai severe 3 colapsuri economice de la jumătatea secolului al XIX-lea încoace. Vorbim despre o națiune care a vaporizat $70 de miliarde din banii deponenților. Este povestea unui guvernator de bancă centrală care era aclamat ca un geniu vrăjitor, a unor politicieni care au tratat trezoreria națională ca pe un card de debit personal și a unui sistem financiar care, să spunem lucrurilor pe nume, a fost probabil cea mai mare schemă Ponzi din istoria omenirii. Bernie Madoff a furat $65 de miliarde, a fost un amator pe lângă ce s-a întâmplat în Liban. Acolo, statul însuși a fost escrocul. Bun venit la adevărul despre economia Libanului. Pregătește-te, pentru că lucrurile devin cu adevărat întunecate. Pentru a înțelege cum o țară se prăbușește atât de brutal, trebuie să înțelegi cât de sus zbura, sau cel puțin cât de sus credea că zboară. Să ne întoarcem în anii 90. Războiul civil libanez se termină în 1990. Țara este în ruine, urme de gloanță pe fiecare clădire, infrastructură distrusă. Dar libanezii sunt rezilienți, își numesc țara Phoenix, spun că mereu se ridică din cenușă. Iar liderul acestei învieri a fost un om pe nume Rafik Hariri, un magnat miliardar care a devenit prim-ministru, împreună cu mâna sa dreaptă în domeniul financiar, Riyad Salameh. Reține acest nume, Riyad Salameh. În 1993, Salameh devine guvernatorul Băncii Libanului, Banca Centrală. Arăta exact cum trebuie, fumător de trabuc, costume scumpe, atitudine calmă. Avea o viziune, vroia să stabilizeze țara prin stabilizarea monedei sale. Așa că, în 1997, a făcut ceva ce avea să definească următoarele 2 decenii de viață libaneză. A ancorat lira libaneză la dolarul american, la cursul fix de 1500 de lire pentru $1. Timp de 22 de ani, acea ecuație a fost la fel de solidă ca gravitația. Nu conta dacă era război cu Israelul în 2006, nu contau asasinările politice, nu conta că guvernul nu a mai aprobat un buget timp de 12 ani. Fapt real, chiar nu au făcut-o. Puteai intra într-un magazin din Beirut cu o bancnotă de $100, cumpărai o gumă de mestecat și primeai estul în lire la cursul de 1500. Puteai plăti taxele de școlarizare în lire sau în dolari. Erau interschimbabile. Această stabilitate a creat o iluzie de prosperitate imensă. Beirutul și-a revendicat titlul de Parisul Orientului Mijlociu. Mașini de lux, baruri pe acoperișuri, cocktailuri de $20 și prețuri imobiliare care rivalizau cu Londra sau New York. Sectorul bancar a devenit bijuteria coroanei economiei. Băncile din Liban nu erau doar bănci, erau aspiratoare de capital. Ofereau rate ale dobânzii nebunești, vorbim despre 5%, 7%, în cele din urmă chiar 10% dobândă la depozitele în dolari. Gândește-te puțin la asta. În Statele Unite sau Europa, după criza din 2008, dobânzile erau aproape de zero. Ai fi primit poate 0,25% dacă erai norocos. Dar în Liban puteai depune $1.000.000 într-o bancă din Beirut, stăteai pe plajă și câștigai $70.000 pe an doar din dobândă, venit pasiv pur. De unde veneau acești bani? Din diaspora libaneză. Sunt mai mulți libanezi care trăiesc în afara Libanului decât în interiorul lui. În Brazilia, în Africa de Vest, în Statele Unite sau în Golf. Ei muncesc din greu și trimit bani acasă. Salameh și băncile le-au spus:
aduceți-vă dolarii aici, e sigur. Lira este ancorată și vă vom plăti mai bine decât pe Wall Street. Și a funcționat. Dumnezeule, cât de bine a funcționat! Miliarde de dolari au inundat țara. Băncile erau pline de cash. Foloseau acei bani pentru a cumpăra datoria guvernului, așa numitele euro-obligațiuni, și depuneau restul la Banca Centrală, care le plătea băncilor comerciale dobânzi și mai mari. Toată lumea era fericită. Guvernul era fericit pentru că băncile continuau să împrumute bani pentru a finanța corupția, rețelele de clientelism și salariile umflate din sectorul public, fără a fi nevoie de nicio reformă. Băncile erau fericite pentru că făceau profituri record împrumutând statul. Oamenii erau fericiți sau măcar distrași de faptul că economiile lor creșteau, lira era stabilă și puteau cumpăra iPhone-uri de import și mașini germane. Comunitatea internațională era și ea fericită. Riyad Salameh câștiga premii. Euromoney l-a numit guvernatorul anului. A sunat clopoțelul la bursa din New York. Era considerat un magician. Dar aici intervine partea de comentariu tăios, unde trebuie să-ți sparg bula. În economie există un concept numit trinitatea imposibilă. Nu poți avea un curs de schimb fix, mișcare liberă a capitalului și o politică monetară independentă în același timp. Salameh a încercat să sfideze gravitația. Mai important, o bancă îți plătește dobândă pentru că îți investește banii într-o afacere care generează profit. Dar băncile libaneze nu investeau în afaceri, nu investeau în fabrici, în startup-uri tehnologice sau în agricultură. Ele împrumutau banii statului libanez, iar statul libanez nu produce nimic, nu exportă aproape nimic, are un deficit comercial masiv. Cumpără combustibil, medicamente și alimente în dolari, dar colectează taxe în lire devalorizate. Era o gaură neagră a corupției. Așadar, băncile luau dolarii tăi, îi dădeau guvernului să-i irosească pe mită și angajați fantomă și apoi îți plăteau ție dobândă folosind noile depozite venite de la următorul client. Îți sună cunoscut? Este definiția clasică a unei scheme Ponzi. Atâta timp cât intrau bani noi, vechii investitori erau plătiți și petrecerea continua. Cursul fix de 1500 era lipiciul care ținea minciuna la oaltă. Până în anul 2011, situația a început să se complice în regiune. Războiul din Siria a izbucnit chiar lângă graniță. Turismul a secat. Țările din Golf s-au săturat de politica Libanului, în special de influența Hezbollah, și au încetinit investițiile. Fluxul de dolari noi a început să scadă. Magicianul Riyad Salameh s-a uitat la bilanțul său și a realizat că banii proaspeți se termină. Schema Ponzi era pe cale să se prăbușească. Majoritatea bancherilor centrali ar fi devalorizat moneda atunci. Ar fi fost dureros, dar ar fi fost o recesiune controlată. Dar Salameh a decis să dubleze miza. A ales să meargă la totul sau nimeni cu o manevră pe care a numit-o oficial inginerie financiară. Un nume blând pentru un pact de sinucidere financiară. Suntem în anul 2016. Banca Centrală rămânea fără rezerve de dolari pentru a apăra acel curs fix. Aveau nevoie disperată de o injecție rapidă de valută americană. Băncile comerciale aveau dolari, dar stăteau pe ei. Așa că Salameh le-a făcut o ofertă imposibil de refuzat. Le-a spus, dați-mi dolarii voștri, blocați-i la mine, la Banca Centrală. În schimb, vă voi oferi randamente care sunt matematic imposibile. Trucul funcționa cam așa. Banca Centrală le împrumuta băncilor comerciale sume masive de lire, la o dobândă foarte mică, să zicem 2%, băncile comerciale luau acele lire, le converteau în dolari la cursul oficial de 1500 și depuneau acei dolari înapoi la Banca Centrală. Apoi, Banca Centrală le plătea o dobândă uriașă la acele depozite în dolari, înregistrând uneori profituri instantanee de 40% sau mai mult. Dacă ești confuz, acesta este scopul. Era o mișcare circulară de bani concepută pentru a crea profituri fantomă. Pe hârtie, băncile păreau mai bogate, directorii de bănci își luau bonusuri imense, dar Banca Centrală își asuma o datorie viitoare masivă, promițând să dea înapoi dolari pe care nu-i avea. Pentru a ține această mașinărie în funcțiune, băncile aveau nevoie de și mai mulți dolari ca să hrănească bestia, așa că s-au întors către tine, deponentul. Au început să sune expații, promițându-le 12% dobândă la depozite în dolari sau chiar 15% dacă blocau banii pe 3 ani. Fondul Monetar Internațional a văzut asta și s-a speriat, numind bilanțul băncii centrale complex, ceea ce în limbaj financiar înseamnă gunoi total.
Până în 2018, expunerea era letală. Băncile parcaseră aproximativ 70% din toate depozitele țării la Banca Centrală. Gândește-te la acest risc. Într-o bancă normală, banii sunt împrumutați la mii de oameni. O ipotecă pentru unul, un împrumut pentru afacerea altuia. Dacă o afacere eșuează, banca supraviețuiește. În Liban, băncile au luat aproape toți banii și i-au împrumutat unui singur debitor, statul. Dacă statul cade, cade toată lumea. Sistemul era acum un turn Jenga uriaș și instabil. Avea nevoie doar de o împingere ușoară pentru a se prăbuși. Iar acea împingere nu a venit de la un război, ci de la o taxă de $6 pe o aplicație de telefon. Dacă vrei să înțelegi cum se prăbușește o civilizație, nu te uita la ecranele bursei, ci uită-te la copaci. În octombrie 2019, munții Libanului ardeau. Incendii masive de vegetație au devastat regiunea Shuf, transformând pădurile antice de pini în cenușă. Libanezii priveau cum moștenirea lor arde, iar guvernul nu a făcut nimic. S-a aflat că statul deținea 3 elicoptere specializate pentru stingerea incendiilor, dar acestea erau blocate la sol pentru că guvernul nu se obosise să plătească pentru întreținerea lor. Furia din aer era atât de densă încât te puteai asfixia. Apoi, joi, pe 17 octombrie 2019, cabinetul a anunțat o nouă idee genială. Au vrut să impună o taxă pe apelurile făcute prin internet. Voiau să taxeze cu 20 de cenți pe zi apelurile pe WhatsApp, FaceTime sau Messenger. Pentru un străin sună banal, dar în Liban, WhatsApp este singura cale prin care cei săraci vorbesc cu familiile fără să plătească tarifele exorbitante ale monopolului statului. A fost scânteia într-o cameră plină de benzină. În acea seară, străzile Beirutului au luat foc. Sute de mii, apoi milioane de oameni au ieșit în stradă, din Tripoli în nord până în Tyre în sud. Barierele religioase au dispărut. Toți strigau același slogan. Toți înseamnă toți. Cereau căderea regimului și sfârșitul corupției. În timp ce camerele filmau protestele, dezastrul real se întâmpla tăcut în spatele fațadelor de marmură ale băncilor. Băncile au intrat în panică. Știau secretul pe care publicul nu-l aflase încă. Seifurile erau goale. Dolarii dispăruseră, fiind arși de Banca Centrală pentru a apăra cursul fix. Așa că Asociația Băncilor a luat o decizie care a pecetluit soarta țării. Au închis ușile. Timp de 2 săptămâni, băncile pur și simplu nu s-au deschis. Bancomatele s-au stins, transferurile online au fost înghețate. Când băncile s-au redeschis în noiembrie 2019, viața se schimbase. Te duceai la ghișeu și ți se spunea că limita de retragere este de $200 pe săptămână. Sunt banii mei, strigai tu. Știm, dar aceasta este noua politică, răspundeau ei. Panica s-a instalat. Ai vrut să trimiți bani în străinătate? Suspendat. Ai vrut să folosești cardul online? Limita a devenit $50. Acesta a fost momentul în care schema Ponzi a fost dezvăluită oficial. Lichiditatea dispăruse. Băncile erau insolvabile. Implementaseră controlul capitalului ilegal și arbitrar pentru a-și proteja propria piele. În timp ce tu te luptai pentru $200 la ghișeu, au început să apară informații că politicienii și proprietarii de bănci au transferat miliarde de dolari în afara țării în acele 2 săptămâni cât ușile au fost închise. Ei și-au scos banii, tu ai rămas blocat înăuntru. Apoi, cursul de schimb s-a rupt. După 22 de ani, dolarul a început să explodeze pe piața neagră. Miracolul murise. Elveția Orientului Mijlociu devenise o situație de luare de ostateci. În 2020, deponenții au trecuit să învețe un cuvânt nou care reprezenta jaful vieții lor, lolarul. Termenul combina lira libaneză și dolarul american. Te logai în aplicația băncii și vedeai un sold de $200.000. Arăta ca un dolar, dar nu-l puteai cheltui. Nu-l puteai transfera, nu puteai cumpăra nimic online cu el, nu-l puteai retrage ca bancnotă verde. Erau dolari libanezi, adică bani de monopoli, digitali, dar inutili. Libanul avea acum 2 monede cu același nume, dolarii fresh, adică bancnote reale aduse în țară după octombrie 2019, care erau reali, și lolarii, adică economiile tale de o viață blocate în închisoarea digitală a sistemului bancar. Pentru a-ți scoate acești bani, Banca Centrală a introdus un mecanism pur și simplu diabolic. Îți permiteau să retragi dolarii, dar numai în lire libaneze și la un curs de schimb fals.
Dacă rata reală pe piața neagră era de 10.000 de lire pentru $1, banca îți dădea doar 3.900. Retrăgeai $1.000 din cont și plecai acasă cu o valoare reală de doar $390. Restul de $600 vaporizați. Aceasta este ceea ce economiștii numesc o tunsură, haircut. În mod normal, o astfel de măsură se ia prin lege, transparent. În Liban a fost un jaf în reluare, zi de zi. Până în 2023, tunsura ajunsese la 90%. Imaginați-vă că munciți 40 de ani pentru o rezervă de bătrânețe și vi se spune că mai puteți accesa doar 10% din ea. În timp ce tu plângeai după economii, băncile sărbătoreau, pentru că își ștergeau datoriile față de tine, plătindu-ți bănuți. Clasa de mijloc a fost pur și simplu lichidată. Și chiar când oamenii credeau că au atins fundul sacului, a venit după amiaza de marți, 4 august 2020, ora 18:07. Stăteai în apartamentul tău, poate îți turnai un pahar sau erai într-un apel video. Mai întâi ai auzit un vuiet ca al unui avion de vânătoare zburând prea jos, apoi un sunet de pocnet ca al artificiilor în ureche. Te-ai dus la fereastră să te uiți spre port și atunci lumea s-a sfârșit. O undă de șoc călătorind cu viteză supersonică a lovit orașul, a smuls fațadele clădirilor, a transformat ferestrele într-o ploaie de cioburi, a ridicat mașinile de pe autostradă ca niște jucării. Într-o fracțiune de secundă, Beirutul a fost eviscerat. Peste 200 de oameni au murit pe loc, 7.000 au fost răniți și 300.000 au rămas fără case într-o clipă. Aceasta a fost explozia din portul Beirut, una dintre cele mai mari explozii non-nucleare din istorie. Dar această explozie nu a fost un accident. A fost rezultatul aceleași neglijențe crase și corupții care a distrus sistemul bancar. Timp de 6 ani, 2750 de tone de nitrat de amoniu au stat într-un depozit, deși toți oficialii știau că sunt acolo. Impactul economic a fost cuiul final în sicriul Libanului. Portul era plămânul țării, pe unde intra 80% din tot ce se consuma. Explozia a vaporizat silozurile naționale de cereale, lăsând o țară falită, fără port și fără rezerve de hrană. Daunele fizice au fost de 4 miliarde de dolari, dar sistemul de asigurări era paralizat pentru că firmele de asigurări aveau banii blocați în aceleași bănci insolvabile. După explozie, apocalipsa a luat forma întunericului. Statul a rămas fără dolari pentru a cumpăra combustibil pentru centralele electrice. Lumina s-a stins și a rămas stinsă. Până în 2021, statul furniza doar o oră sau 2 de electricitate pe zi, uneori deloc. Oamenii au devenit ostaticii mafiei generatoarelor. Plăteai taxe pentru curent pe care nu-l primeai și apoi plăteai sume uriașe în dolari cash unor lorzi locali pentru a-ți asigura funcționarea unui bec și a unui ventilator. Apoi au venit cozile umilinței la benzinării, unde oamenii se băteau cu cuțite și arme pentru câțiva litri de benzină. Elveția Orientului Mijlociu devenise o scenă din Mad Max. Astăzi, dacă te plimbi prin cartierele de lux ale Beirutului, vei vedea restaurante pline și viață de noapte agitată. S-ar putea să crezi că țara și-a revenit, dar este o halucinație. Este economia zombie. Deoarece nimeni nu mai are încredere în bănci, Libanul s-a întors la o economie bazată exclusiv pe numerar. Cardurile de credit sunt bucăți inutile de plastic. Pentru o cină de $150 ai nevoie de un cărămizi de lire de mărimea unei cărți groase. Restaurantele au fost nevoite să cumpere mașini de numărat bani. În 2023, guvernul a oficializat dolarizarea economiei. Aceasta a creat o societate pe 2 niveluri. Clasa celor cu dolari de afară, care trăiesc ca niște regi, și clasa celor plătiți în lire, soldați, profesori, polițiști, al căror salariu de $800 a devenit echivalentul a $50 pe lună. Cu băncile moarte, un nou sistem financiar a apărut. Operatorii de transfer de bani ca Western Union au devenit de facto banca centrală. Remitențele de la diaspora reprezintă acum 30% din PIB. Libanul s-a devenit și locul perfect pentru spălarea banilor, deoarece tranzacțiile în cash nu lasă urme. Dar în acest haos, oamenii s-au adaptat. Acoperișurile sunt acum pline de panouri solare. Oamenii și-au construit propria rețea electrică, pentru că statul a absentat.
Totuși, un stat nu poate funcționa la infinit pe baza generatoarelor și a sacilor cu bani gheață. Sistemul de educație și cel medical se prăbușește, iar doctorii fug în străinătate. Unde se termină această poveste? În 2022, FMI a promis un ajutor de 3 miliarde de dolari, dar cu condiții clare: auditarea băncii centrale, o lege a controlului capitalului și restructurarea băncilor. Politicienii l-au refuzat. De ce? Pentru că un audit ar arăta cine a furat banii, iar restructurarea băncilor le-ar șterge propriile investiții. Au ales, în schimb, planul din umbră, să nu facă nimic și să lase inflația să șteargă datoria statului prin incinerarea economiilor oamenilor. Este crima perfectă, fără semnături, executată de piață. Riyad Salameh a fost arestat în septembrie 2024, dar arestarea unui singur om nu repară vraja pe care a aruncat-o asupra țării. Libanul rămâne prins într-un sistem feudal unde lorzii războiului oferă firimituri de supraviețuire în schimbul loialității totale. Așadar, care este adevărul real? Colapsul Libanului nu a fost o greșeală sau un ghinion geopolitic. A fost un dezastru inevitabil din punct de vedere matematic, orchestrat de un cartel de bancheri și politicieni care au tratat o națiune suverană ca pe un bancomat personal. Au vândut oamenilor un vis de stabilitate în timp ce goleau seifurile prin ușa din spate. Au folosit reziliența poporului ca pe o armă, știind că oamenii se vor adapta, vor cumpăra panouri solare și vor primi bani de la rude, astfel încât ei să nu fie nevoiți să repare nimic. Dacă guvernul tău îți spune că moneda este stabilă, dar refuză să-ți arate rezervele, fugi. Dacă banca îți oferă dobânzi duble față de media mondială, fugi. Libanul va supraviețui, pentru că oamenii săi sunt prea puternici pentru a dispărea, dar economiile unei întregi generații s-au dus pentru totdeauna. Rămâneți sceptici și aveți grijă de portofelul vostru. Ne vedem data viitoare!